Adezivul vostru e rău, băieți. Da, este. Și facem? Nu mai vendem nici grese, nici adeziv. Produsele pe care le vindem sunt produse pe care le cunoaștem și pentru care alegem soluții. Dar voi, cum credeți? S-ar putea ca un pompier să opereze într-o sală de chirurgie sau un magazin de salam să înceapă să vândă acoperișuri? Noi vindem gresie. În fiecare zi lucrăm în acest domeniu și știm ce adeziv este potrivit pentru fiecare tip de placă. Avem o uzină specializată. Avem oameni care lucrează în spatele fiecărui sac de adeziv. Avem materie primă locală. Avem propria noastră formulă de producție. Evident, nu vom divulga rețeta și proporțiile, pentru că acesta este secretul nostru. Aici nu lucrează oameni cu lopata. Aici lucrează specialiști care își fac meseria în fiecare zi, de dimineață până seara. Iar rezultatul se vede. Uzina produce și livrează în fiecare dimineață câte un tir de adeziv. Și mă refer doar la un singur tip de adeziv, cel pe care îl oferim gratuit. Câte 1000 de saci de adeziv universal se duc proaspeți din uzină. Fiecare sesizare este tratată cu seriozitate și adezivul trece un control riguros de calitate înainte de a fi ambalat.